Suntem în satul Mâgla, Comuna Negri, județul Bacău, ferma proprietate personală a mea, familiei Patrichi, 80 de hectare, cultură mare. Am porumb, grâu, floare, soia și rapiță. În 2021 ce anume ați cumpărat? am tractorul Steyler de 115 cai. După aia am cumpărat anul trecut, am cumpărat scarificatorul cu 5 ancore. După aia am cumpărat semănătoarea SP29 și după aia în primăvară am luat tamburul de 300 de metri. Aceste utilaje le folosesc principale, cu ele îmi fac lucrările, începând de toamna până vara. Sunt foarte mulțumit, cum v-am spus că fac toate lucrările cu el, de la arat, scarificat până la erbicidat, absolut toate lucrurile, chiar și semănatul îl fac tot cu el. Consumul este unul foarte mic. De exemplu, la arat mai mult de 20 de litri, 22 nu mi-a. Depinde și de terenul cum e. La noi este un teren o leacă mai dur, mai greu, ajunge la 20-22. La scarificat este un avantaj foarte mare, nu ia ca la arat, ia mult mai puțin, mai mult de 10-11 litri, nu mi-a la arat. Este o diferență foarte mare între arătură și scarificat și consum, dar și calitate. La scarificat timpul este mult mai bun. De exemplu, într-o oră fac la arat 1 hectar, când la scarificat în jumătate de oră am făcut, dar și calitatea, cum vă spuneam. Confortul foarte bun, consumul foarte bun, nu trebuie să repar, că este și nou. Nu. Dacă am avut o problemă mică, am colaborat cu agentul, cu domnul Liviu și imediat a venit de partea de serviciu foarte repede. Folosesc ADES 5 de anul trecut din octombrie, care în toamnă am renunțat la arat și am folosit scarificatorul ADES 5, care v-am zis că este excelent și chiar sunt foarte mulțumit și cred că și anul ăsta pe toată suprafața folosesc tot scarificatorul. Cred că anul ăsta da. Aceștia au toate culturile, îl folosesc. Specialiștii zic că ar fi bine un an să bag scarificatorul, un an plugul, dar nu, fac și anul ăsta pentru că timpul este mult mai mic la scarificat, consumul este mult mai mic și ne gândim că produsele sunt foarte ieftine, ne gândim și la consum și la timp, că tot costă bani. Da, eu sunt mulțumit, într-adevăr producția este bună, dar prețul este mai mic și din cauza asta e. Chiar am un prieten care l-a luat și el mai târziu cu 2 luni, i le-am dat împrumut în toamnă, noiembrie, și chiar și-a achiziționat și el unul și la toți prietenii care le-am spus să-și iei, pentru că consumul și timpul. Și calitatea se va vedea nu acum, dar se va vedea într-un an, 2 se va vedea, pentru că va rămâne apa în sol, nu răsturnăm brazda ca la plug, rămâne apa în sol și facem și adâncimi mult mai mari decât la plug. Putem să ajungem până la 40 cm. Un tambur de 300 de metri, care l-am achiziționat de la Piatra Neamț, la Ceahlău. Are o lungime de 300 de metri furtunul, care este foarte necesar pentru timpurile noastre. Am suprafața de 45 de hectare pe lângă siret, în toate culturile. Porumb, floare, soia și grâu, care am pe lângă siret. Așteptăți mai mari, m-am documentat, m-am informat, chiar am fost la unii fermieri care au așa ceva și diferența este foarte mare. Nu mai putem să mai stăm la mila Domnului. Păi, de exemplu, anul ăsta nu știu dacă depășim un 7 tone, 6-7 tone. Dacă ploua sau irigam, cred că ajungeam la 10-12 tone. Da, este foarte mare, dar nu mai stau cu riscul că nu fac nimic, pierd toată investiția. Sunt sigur, într-adevăr, va fi un cost mai mare pentru că este motorina, este amortizarea cheltuielilor a tamburului și a motopompei, a furtunii, dar nu mai este un risc când ai așa ceva și păcat, cum sunt eu, mulți poate nu au șansa asta, am și săretele aproape.
O semănătoare SP29 de păioase, adică cum se zice de neprășitoare, care pot să o folosesc la grâu, ors, ovăz, secară, dar și la rapiță. Are o cutie mecanică de 72 de pinioane, se poate semăna și chiar și semințe mici, cum ar fi rapița, lucerna. E făcut modificări față de celelalte tipuri vechi, sunt pe discuri, înainte era pe patine, acum e pe disc care garantat intră sămânța în pământ. Are în spate scara de urcare, are gemulețele, dar cel mai important care este, la disc e foarte simplu de reglat. Am constatat că sunt niște utilaje foarte bune, robuste și de calitate. Am față de altele care sunt făcute prin Polonia sau astea noastre de la Piatra și eu și un patriotism să cumpăr de la firmă românească.